Am refăcut partea de ceas cu senzor de HT11, merge și de HT22, de era alta, să-mi arate mai des ceasul și temperatura și umiditatea. După a 6-a buclă să-mi arate și data și anul, pentru că nostru nu se schimbă prea des. La urmă, ceasul este important. A rămas reglajul intensității luminății în funcție de lumină, alarmă, tot acum a arătat data, temperatură, umiditate și am începe ceas, temperatură și umiditate. În rest face toate funcțiile normale aici, trebuie să-mi arate ora de alarmă. Aici am arătat ora de alarmă, acum e ora. E mai lung. Fost mai lung, îmi intră în programare, minute, an, lună, zi, alarmă on-off și ceas, pe temperatură și iar ceas. Și după aia, după a 6-a, 7-a buclă, începe și mi arată și data.